episod. Ar trebui acum să mă sune prietena mea, dar mi-a închis. Să știți că nu o să mă aud când vorbesc cu ea, dar o să văd cum fac, da? Că eu nici nu pot să vorbesc prin aici. Ok, să vedem. Skip red. Era să ne jucăm jocul acesta. Deși îl jucam. Ok, să vedem. Țirați acum între prietena mea să jucăm. Prietena care e nici ca noi, care am făcut noi primul episod, dar primul episod nu am putut. Și am zis că o să vă arăt chestiile, dar acum sunt la bunica mea și nu pot. Ok, să vedem. Bă, ce mai aici? Loading game. Ok, perfect. Să vedem. Loading game. Asta care nu puteam noi să o facem, baby. Ok, lasă că facem noi. Facem, uite așa. Bă, da, aici văd că mai tare. Pentru că, bă, tu încerci, da? Și după aia ți zice, tu mori. Serios? Așa, bă, trec efectiv printre aia. Eu doar merg. Bă, și pot doar să mergi, bă, ha. E viteză mare, poți doar să mergi. Bă! Bobița mea. Bă, da, acum chiar am mers prea departe. Bă, am acum portocalii. Ai grijă. Ai grijă, Sofia. Ai grijă, Sofia, ai grijă. Sofia, ai grijă. Hai. Este portocalie. De ce? Toate portocalii era. Acum mor. Primul meu. Ia-s verde. Cam verde ne duce acum mult noroc, mi se pare. Cam cu verde că și duce pe dată. E rar să se dea joc. Ia sos. Este puțin mai greu pentru că este a doua. Am făcut prima, atunci era prima. Și chiar am trecut foarte repede de ea. Efectiv am ajuns. Păița. Și deja am 36 de minute. O să jucăm că mi-am mutat mouse. De aștept să jucăm. Asta este foarte interesant. Ce este acum? Nu vreau asta. Mi se pare super interesant asta pentru că faci până acolo și mi se pare cele foarte multe. Banana.
Era roșie. Stai să prea mult în vază.
să ne jucăm joc. 2745. Ia. Abonați-vă. Toți să mă fac. Dacă vreți să intrați pe mine, numele meu este numele meu de pe Roblox. Doar fără 2 mă. Pentru că mi-a pus aici 2 mă ca să fie mai bine. Ui. Mai am câteva minute, mai am încă 3 minute pentru că ar trebui să... Pentru că 15 minute este prea mult, mai am încă 2 minute și pot să stau atâta. Pentru că atâta mă lasă YouTube-ul. Da. Ok. O să vă închid puțin și va facem vreo de-a doua când ajung acasă. Pa!